Fostul copreședinte al PNL, Vasile Blaga, a revenit în atenția opiniei publice după ce a convocat la București o întâlnire cu foștii săi colegi din defunctul PDL. Printre cei care au răspuns apelului s-a numărat și președintele PNL Suceava. Gheorghe Flutur le-a transmis 3 mesaje colegilor săi de partid. Acea întâlnire care a fost între foștii pedeliști trebuie urgent urmată de o întâlnire cu baza întreaga partidului, nu pe bucățele. Că n-a fost rău că ne-am întâlnit parte dintre noi, mai sunt anumite probleme la care trebuie găsite niște răspunsuri, dar trebuie urgent tot partidul să se întâlnească, baza, întâlnire informală, nu doar pedeliști, pentru că noi suntem Partidul Național Liberal și eu asta am cerut în discursul meu. Gheorghe Flutur a declarat că PNL are obligația să dea semnalul de coagulare a dreptei în perioada următoare. Din punctul meu de vedere, Partidul Național Liberal are obligația să dea semnalul de coagulare a dreptei în perioada următoare pentru câștigarea următoarelor seturi de alegeri. România are nevoie de asta, sigur, când și cum se va întâmpla, dar trebuie să dăm semnalul că dorim această coagulare. Deci, întâi, să ne armonizăm în casă lucrurile între noi, după care pasul următor este semnale de colaborare și de coagulare a dreptei pe un proiect curajos pentru perioada următoare, ca să putem guverna. Și al treilea, Partidul Național Liberal trebuie să răspundă astăzi unor mari provocări. Ce vrea să facă cu România când ajunge la putere? Președintele Flutur a recunoscut că sunt probleme la nivel național în partid, dar a refuzat să ofere mai multe informații. Trebuie să armonizați niște lucruri în partid sau între fostul PNL și fostul PDL. Nu există cele două. Deci, din punctul meu de vedere, nu există cele două. Există un singur partid. Păi, pentru că a fost întâlnirea la care am fost și eu chemat și atunci eu am propus pasul următor să ne întâlnim toți. Adică nu e chiar perfectată fuziunea aia în practică sau... Da. Nu am ce să spun. Gheorghe Flutur susține că în PNL Suceava nu sunt probleme.